zoo, you know, few animals and few horses and few birds. Încercăm? Hai să vedem. Și? Hai, sus! O să vină. Ia! Hai! Hai, șor, șor! Hai! He's wild. E bine! Hai! Ia! Hai să vedem! Hai! Come on, come on! Come on! Cowboy american! Sure. Mite. I rode a few times horses. It's not my favorite thing to ride. If I want to do a horse ride, usually do it with a wagon in the back. Am ajuns în Vadu. Grindul Chituc e un grind bine cunoscut. Grindul Chituc, da. Chituc. La malul mării acolo, e un grind bine cunoscut. Ia deci, un cal, o căruță, un atelaj, omul își câștigă pâine. Vezi? Uite ce face calul? Yeah. This is where the horse is making the shit. Okay. Deci am explicat, nu se apucă de ea. Da. Omul e... Nice to meet you. Nu? American, omul. Nu mai bine, dar nu mă putem de... Ia să facem o plimbare cu căruța asta? Cât îți dau să facem o plimbare? Nu se poate. Nu se poate. De ce, mă? Hai la o bere și facem o plimbare cu căruța. Bine, e în regulă. Have a nice day. Cu asta ne ocupăm pe și prin corp. Adică tradițional înseamnă cârciumă mai în față un pic, mergem și la cârciumă, bem o bere, să vezi ce tradițional the bar. Hai pe așa, luăm așa. Ia uite și vă. Ce faci, bre, te-ai dus predinctul la braț? Hai să trăi! Vrei să-l cumperi? Pe cine, bre? Pe cine? Pe prezident, pe american. American? Pe animalul care are Hai în jos să auzi. Ce faci, bre? Vino la asta. Hai să-i legat de mașina, dă-le mai așa. Bă, că nu mă călcă pe Hai așa, uite că ce-i tine. Așa. Îți mulțumesc că îmi forță de grijă. Hai așa, iau. Uite, prietenul meu, din el. Uite, și am venit să filmăm ceva și... L-ai văzut pe mare și de-aia. Treaba am cu căruța mea. E căruța mea ta? Da. Ne plimbăm cu ea un pic. Dau de buz. Unde? Uite așa, o luăm așa un pic. Hai să facem o cursă. Dă-ne un pic la o parte. Dă-mi un pic. Da, așa. Ia-mă. Uite, ne urcăm în căruță și uite, mergem pe șosea asta de aici încolo și dau de buz. The people here drink quite a lot. They get drunk and they really party a lot. Oh, hai. Ei, ce zici? România! Tradițional. Uite, România, cu asta ne ocupăm faci. Ăștia suntem noi, români. Cu calul, cu căruța,